7 ianuarie 2021. Salutări din Absurdistan. Am citit foarte mult despre perioada nazistă și un lucru m-a uimit întotdeauna, m-a șocat. Cât de ușor a fost ca oamenii să fie manipulați. Cât de ușor s-au lăsat oamenii manipulați. Cât de ușor s-au lăsat înșelați. Și au ajuns până acolo încât omoreau evrei pe stradă. Au ajuns până acolo încât se adunau să vadă cum se omoare evrei, ca la o sărbătoare, ca la o distracție. Și după ce au venit americani, toată lumea s-a spălat pe mâini, nu știe nimeni nimic, n-a fost nimeni vinovat, noi toți suntem în regulă. Când mă gândesc la perioada pandemiei astea, mă gândesc cât de ușor sunt oamenii de manipulat. Cât de ușor să lasă oamenii manipulați. Nu-și folosesc nici cea mai elementară logică. Vă dau numai una dintre ele, exemplu. Austria se laudă ca e o țară cu un sistem medical printre cele mai bune din lume. Austria se laudă pentru sistemul ei medical că e extraordinar de bun. Și sistemul ăsta medical foarte bun nu e în stare să facă față la 2000-3000 de bolnavi de COVID. Nu e în stare să facă față la câteva sute de bolnavi la reanimare sau terapie intensivă, cum se spune aici. Nu? Păi stați, oameni buni. Păi dacă nu face față la 2-3 mii de bolnavi și trebuie să facă lockdown, suntem în al treilea. Păi cu ce vom face față dacă izbucnește o mare nenorocire peste noapte? Un cutremur ca România în 77 peste noapte cu 10.000 de răniți. Cum va face față dacă izbucnește un război peste noapte într-o singură zi? Vor muri și vor fi răniți cu 10.000 într-o singură zi. Cum va face față? În timpul gripei spaniole s-au deschis, s-au pus paturi în orice hală, în orice stadioane, peste tot sub corduri. Păi de ce nu se deschid acum? De ce nu se pun paturi în spitale? Păi ăștia n-au nimic, nu pot să facă față, n-au containere să ridice, să mărească numărul de paturi. Ei se laudă că sunt pregătiți. Păi unde e pregătirea asta? Ba mai mult, auzi că se închid spitale până în Viena, până în Steiermark. Păi dacă e nevoie așa urgentă de patru, cum de să închid spitale? Zic unii, lipsește personalul medical. Păi de când e COVID a crescut șomajul de nu știu câte ori, sunt sute de mii de șomeri în Austria. Păi de le pregătește, de 10 luni de zile era timp să se pregătească. Era timp să se formeze cadre medicale, că nu trebuie nu știu ce doctor specialiști cu facultăți de ani de zile. Fă-le în viteză tot mai repede. Mă uimește extraordinar de mult că nu se vede cea mai simplă logică elementară. Nu? Și numai că nu vrem să vedem logica elementară, că la asta ne transformăm în colaboratori al sistemului. Orice dictatură încurajează colaboraționismul, încurajează trădarea, încurajează spionarea, încurajează pârârea, ca în sistemul comunist. Să pârau, să trădau spioni ai securității în rândurile oamenilor. Exact așa începe să se întâmple. Că acum ai una să te supui că n-am ce face, nu vreau să mă amendeze, nu vreau să am probleme, mă supun, dar alta să încep că să ridică vreunul și spune altfel imediat. Apropo contra lui, dat în cap, râs, te transform în colaborator. Vezi pe unul fără mască, imediat strigi, puneți masca. Ne transformăm în colaboratori al sistemului și ne vom trezi când lucrurile se vor schimba, când ne va fi rușine, nu vom recunoaște și nu vom fi în stare să povestim. Am stat de vorbă cu mulți oameni care au trăit perioada nazismului și le-am cerut. Unii nu vreau deloc să povestească și ăștia erau mulți, că cred că erau rușine de faptele făcute pe vremurile alea. Vă voi ruga, nu vă transformați în colaboratori ai sistemului. Nu vă transformați în susținători ai sistemului. Nu faceți lucruri care peste generații, dacă Dumnezeu va ține lumea, vă va fi rușine de ele și nu veți fi în stare să spuneți. Nu faceți lucruri care peste cât timp, dacă se vor schimba, așa repede s-a dus să vă schimba, că astea rămân. Să nu vreți să vă amintiți de ele și să fiți nevoiți să mințiți. Eu n-am făcut, eu n-am drept, eu nu știu ce. Vă rog, țineți-vă drept, țineți coloana,
deschideți-vă mintea, încercați să vedeți lucrurile, judecați-vă prin logica simplă, plus că unii care se consideră creștini luminați de Duhul Sfânt și toate celelalte, ar trebui să le vadă. Păi ce, Duhul nu le spune nimic? Nu văd nimic? Păi mă uimește de mor. Zic, Doamne, dă-ne putere în vremurile de astăzi să vedem.